George Călinescu, Enigma Otiliei. 5. Pe la începutul lunii august, după amiază, Marina aduse de alături vestea că a venit Olimpia cu stănică. Otilia informă pe Felix. Asta este cealaltă fată a tantei Aglaie. Și stănică e bărbat su. Bărbat e un fel de a vorbi, nici nu sunt căsătoriți. Și ce vrea? Întrebă ea pe Marina. A născut copilul și acum încearcă din nou. Poate o rândupleca pe bătrân. Să vezi ce scandal are să fie, se bucură Otilia. Moș Simion nu consimte să dea fetei niciun fel de sestre. Are fel de gărgăuni în cap, iar stănică, după ce a scos-o pe Olimpia din casă, nu vrea în ruptul capului să se cunune. Aș dori să o vezi pe Olimpia. Sunt amândoi o pereche senzațională. Or să vină aici mai pe seară, așa mi-a spus cucoana Aglaie, dădu Marina un supliment de informații. Când o veni și domnul Pascalopol, zice că așa poate se rușinează bătrânul de el. Acum stau ascunși în odaie la domnișoara Aurica. Ce rost are, își dădu Felix cu părerea, să fie amestecat Pascalopol în afacerile astea. Nu se supără? Nu cunoști pe Pascalopol. E de o răbdare nemaipomenită și mai cu seamă îi place să fie consultat. E politicos cu tante Aglaie și cu toți, numai ca să aibă sentimentul că se află într-o familie. N-are pe nimeni. Într-adevăr, mai târziu, când toți erau strânși în salon, afară plouase, Simion își broda perna în semi-întuneric, ușa se deschise și un bărbat și o femeie, tineri amândoi, apărură. Aglaie și Aurica întoarseră capul, simulând surpriza. Olimpia, tu ești!" exclama Aglaie cu o solicitudine în care băia să pună totuși o ușoară supărare. Olimpia se răsă sărutată de Aglaie pe amândoi obrajii, în vreme ce mâna acesteia era sărutată cu un respect afectat de stănică. Ei doi salutară pe toți și, de departe, și pe Simion, care se mulțumi numai să murmăie fără să scoată capul din gherghef. Pascalopol se înclinase ceremonios în fața Olimpiei. Sărut mâinile, doamnă Rațiu, și duse vârful degetelor la gură. Olimpia semăna în chip izbitor cu Simion și cu Titi, având bărbia despicată la fel, în două, în chip supărător pentru o femeie. Era măslinie la față și cam planturoasă și câțiva perii conturau o ușoară mustață. Râncenele, ca și la Titi, erau îmbinate viguros deasupra nasului. Tănică, în schimb, era roșu la față, fără să fie propriu-zis gras, de o sănătate agresivă, contrastând cu părul lui mare și negru, foarte creț și cu mustața în chip de muscă. Un guler tare și înalt ținea o cravată înfoiată ca o lavarieră. Venise îmbrăcat într-un costum soie cru, deschis, și Felix fusese izbit de la început de lărgimea hainei și de ridicola dimensiune a canotierei de paie, care abia îi cuprindea părul. Tănică vorbea sonor, rotund, cu gest artistic și declamator, iar Olimpia, moale, sentențios și cu o mare convicțiune. Aglaie deschise focul. Ar trebui să fiu supărată pe voi, Olimpio. Niciodată nu s-a întâmplat în familia noastră asemenea rușine. Trebuia să vă gândiți bine înainte de a face pasul ăsta. Stați împreună de un an, aveți copil și trăiți ca păgânii. Să nu vrei tu, stănică, să faci cununia. În fața lui Dumnezeu, declară clamoros stănică, suntem uniți pe vecie, numai moartea ne va despărți. În vreme ce Aglaia vorbea, Moș Costache o privea țintă, însușindu-și cu fizionomia toată atitudinea ei reprobatoare. Când însă luă cuvântul stănică, ochii îi fură atrași ca de un magnet în direcția acestuia și acum bătrânul se exalta mult de ideea uniunii libere. Stănică, declară solemn Olimpia, nu-și poate lua sarcina unei familii fără să aibă capital, ceva cât de cât. Cei al vostru e pus deoparte, făgăduia Aglaie. Olimpia strâmbă din nas. Până atunci trebuie să trăim, avem greutăți. Stănică aleargă toată ziua, săracul. Azi nu prea merge avocatura. I-a promis cineva o slujbă, dar până acum... Stănică aruncă tuturor o privire mândră, măgulit că era astfel compătimit de Olimpia. Poate o să vrea domnul Pascalopol, zise Aglaie, să încerce să-ți găsească ceva, cum are dumnealui relații. Simion, Aurica, Olimpia și stănică întoarseră automat capul spre Pascalopol, ca și cum din partea lui venea o propunere precisă. Acesta zise simplu, am să încerc.
Oricum ar fi, eu nu înțeleg să fiu neîndreptățită, continuă Olimpia. Sunt cea mai mare din surori și nu-mi dați ce mi se cuvine. Eu mă gândesc la viitorul ei, la viitorul copilului nostru, tună stănică. Pentru mine nu vreau nimic, decât pe ea. Simion este de vină în toată afacerea asta, arunca Aglaie o privire mânioasă spre bătrânul cu broboadă, care lucra mereu ca și când n-ar fi auzit nimic. Nu vrea și nu vrea. Dacă vă punea casa pe numele vostru de la început, n-aveam atâta supărare. Lui să-i vorbești și cu el să vă descurcați. Mamă, interveni Olimpia cam cu supărare. Dacă nu vrea tata, eu nu pot să-l fac să mă iubească în silă. Puteai să ne dai dumneata din partea dumitale. Aglaie se încruntă, iar Aurica privi cu dușmănie pe Olimpia. Ba, asta nu, dragă. Am pe Aurica pe care trebuie să o mărit și pe Titi. Nu pot să-i las pe drumuri. Tu trebuia să ai răbdare până o scoteam la un fel cu păcătosul ăsta. Simion ridică numai capul și buzele îi tremurau cu intenția parcă de a spune ceva, dar tăcu. Moș Costache, înfricoșat de a trebui să ia vreo atitudine, lăsase capul adânc spre cheseaua cu tutun. Atunci Pascalopol luă cuvântul împăciuitor. Nu e bine să mergeți prea departe. Lucrurile se pot aranja. Ce zici, domnule Simion? Simion a avut o tresăritură, apoi spuse repede. Nu e fata mea. Aglaie râse cu dispreț. Nu e fata lui. Dar cui e? M-a nebunit cu prostia asta. Olimpia semăna în chip izbitor cu Simion, încât afirmația părul lui Felix bizară. Mai târziu o întrebă pe Otilia și aceasta îi povesti că totul era o idee absurdă a lui Simion, fără niciun temei, pe care o striga când era în toane rele, că bătrânul avea o casă a lui, nu prea mare, pe care Aglaie voia să-i o dea Olimpiei ca zestre. Dar Simion nu consimțea, nevrând să rămână fără nimic. Aglaie îi confisca pensia și orice bani, chiar mica chirie pe care o scotea de pe casa lui. Astfel, s-ar fi părut că în rezistența bărbatului e un resentiment față de tutela Aglaiei. Pascalopol interveni conciliant. O fac să sufere degeaba pe domnișoara, pe doamna Olimpia. Dar supăra cu ceva, poate. În împrejurări de acestea se uită totul. Nu e fata mea, striga aproape Simion, cu un glas nebănuit și fără să se miște din loc. Se făcu roșu la față. Acum iar se irită, observa Aglaie cu nuanța indiferentă cu care prevestește o ploaie. Olimpia tremură puțin buzele, scotoci în corsaj o batistă și izbucni deodată într-un plâns zgomotos. Doamne, Doamne, zise Pascalopol cu multă delicatețe. Nu sunteți cuminți deloc. Stănică, luând o atitudine nobilă, se ridică în picioare. Domnule Tulea, câtă vreme șade sub același acoperământ cu mine, Olimpia este sub protecția mea și nu permit, înțelegi dumneata? Moș Costache se ridică repede de la masă cu aerul care treabă în odaia vecină, iar Aglaie făcu disperată semnului stănică să tacă. Acesta însă se aprinsese. Să jignești pe aceea care în fața lui Dumnezeu este soția mea și mama fiului nostru. Vânăt la față, Simion sări în picioare așa de iute că broboada-i căzu de pe umeri și de furie făcu spume la gură. Ești un pungaș. Nu e fata mea? Nu dau nimic. Nu e fata mea. Ești un pungaș. Și căută cu ochii ceva să arunce. Negăsind, luă ghergheful și într-o clipă îl făcu bucăți, sfâșiind cu înverșunare etamină. Apoi rămase așa tremurând din tot corpul. Toți tăcuseră și nu se mai auzea decât plânsul cu sughițuri al Olimpiei. După o pauză lungă, Aglaie zise autoritară lui Simion. Bea puțină apă. Aurica se ridicase și întindea un pahar de apă bătrânului, care îl luă docil și sorbi din el. Iar voi, se îndreptă Aglaie către cei doi, plecați acum. O să văd eu ce fac cu ăsta. Olimpia ieși suspinând, iar stănică o urmă țanțoș după ce dăduse ceremonios bună seara. Simion, calmat cu aceeași repeziciune cu care se înfuriase, cu aerul chiar de nu știi ce s-a întâmplat, privea mâhnit la ghergheful lui și la ghemele de lână risipite pe jos și se aplecă să și le culeagă. Otilia se repezi și adună toate lucrurile, punându-i-le pe măsuță. Ghergheful e rupt, zise ea. Nu mai faci nimic cu el. Îți dau eu altul care nu-mi trebuie. Îmi dai altul? Spuse Simion, încântat și senin. Bine, atunci să-mi dai. Du-te și te culcă, Simioane, porunci Aglaie, că e târziu și te-ai enervat. Lasă că brodezi tu și mâine.
Bătrânul se îndreptă supus spre ușă, condus de Otilia. Simion, continua Aglaie după ieșirea lui, e încăpățânat ca un catâr, dar tot o să dea. Trebuie lăsat în apele lui. Nu pot să o fac pe Olimpia asta să înțeleagă să nu mai vină pe aici să-l irite. Stănică s-a luat după ea. Dacă îl lași în pace pe Simion fără să-i bați capul, se înduplecă. În vreme ce Otilia, care dusese pe Simion acasă, se întorcea pe portița din fund, auzi în întuneric o șoaptă bine articulată. Otilio! Otilio! Cine este? Întrebă ea puțin speriată. Eu sunt. O umbră se apropia din direcția chioșcului și Otilia recunoscu pe stănică. Ce faci aici? Unde ai lăsat-o pe Olimpia? Mă așteaptă în stradă. Vreau să te rog ceva. Am 20 de franci împrumut. Nu trebuie să știe nimeni. Nu vreau să umilesc pe Olimpia și să mă cobor până la părinții ei denaturați. Când n-am să mai pot face față, îmi zbor creierii. Stănică spusese aceste cuvinte cu o petulanță în care nu se ghicea niciun soi de depresiune, privind nerăbdător înspre poartă. Să văd dacă am, zise Otilia. Așteaptă-mă aici. Otilia urcă sus în vârful picioarelor și se întoarse repede. Uite, zise, îți mai dau încă o dată, dar să știi că nu mai am. De atâtea ori v-am dat la amândoi. Bine, mulțumesc, răspunse stănică luând banii. Unde șade Pascalopol? Dar ce ai cu el? Vreau să-i mulțumesc, fiindcă se ocupă de noi. Stănică, îl imploră Otilia, lasă-l în pace pe Pascalopol, prea îl săcâie toți. Nu știu unde stă. Stănică ar mai fi voit să spună ceva, dar se auzeau pașii celor dinăuntru care coborau pe scări. Fugi repede spre poarta de din dos și ieși în stradă prin curtea cealaltă. În seara următoare, Pascalopol, în vizita obișnuită la Otilia, primi din mâinile unui comisionar o scrisoare închisă în care citi următoarele. Stimate domnule Pascalopol, clipele pe care le trăiesc acum sunt decisive pentru viața mea și răspunsul dumitale poate să se încheie pentru mine cu un glonte de revolver. M-am gândit ore întregi până să iau condeiul în mână și, în sfârșit, m-am decis să apelez la inima dumitale nobilă, care înțelege toate. Existența mea este un martiriu închinat la două ființe dragi, Olimpia și fiul meu. O fatalitate nemiloasă mi-a stat împotrivă de câtva vreme, încât acum sunt în postura tragică de a nu putea hrăni familia anemiată și debilă. Nu voi face apel la părinții denaturați niciodată. Te rog pe dumneata să fii așa de bun să-mi împrumuți 100 de franci pe care îi voi restitui la prima ocazie. În caz de refuz, sunt decis să termin cu această mizerabilă existență și te rog să ocrotești familia mea. Cu mii de mulțumiri, stănică Rațiu. Pascalopol citi scrisoarea, privit în tăcere de ceilalți și așteptat de comisionar și ar fi voit să râdă în tihnă. Se stăpâni. Nu era deloc înșelat asupra caracterului lui stănică și, deși disprețuitor pentru sumele mici de bani, avea totuși disciplina sufletească de a nu se lăsa păcălit. Îi veni gândul fugitiv de a citi măcar scrisoarea celorlalți. Se feri să nu înfurie însă pe Simion, deși ar fi plăcut să agaseze puțin pe Aglaie. Când însă văzu pe Otilia, care îl privea îngrijorată, își dădu numai decât seama că ar fi umilit-o, scoțând în evidență micile escrocherii pe care le îngăduia din cauza ei. Scoase pormoneul și dădu comisionarului banii, iar scrisoarea o vârâ în buzunar. Este vechilul de la moșie, minți el celorlalți, care a venit și îmi cere să cumpere niște materiale. Evident, stănică nu se sinucise, dar nu disprețui să apeleze și la părinții denaturați în numele fiului său de o lună. Simion refuză casa și se uita urât numai când era și Olimpia de față, dar pe stănică îl suferea. Acesta îl lua de braț, îi lăuda zgomotos lucrările și îi smulgea câțiva lei când avea. Pe Aglaie o biruia cu maniera distinsă de a-i săruta mâna și cu apelativul mamă. Stănică ciupea câte ceva de la cine ieșea în cale, chiar de la Marina. Acesteia însă îi cerea o cotă mai mică. Tanti Marina, dă 2 lei. N-am fugi de aici, n-am decât o bâncuță. Îl prinse într-o zi chiar pe Felix singur acasă. Nu-i nimeni? Nimeni. Ce ghinion. Soția mea e grav bolnavă și n-am un ban în casă. Mă împușc. N-ai dumneata măcar 5 lei?
Însă victima de predilecție a lui Stănică era Aurica. În onoarea ei își numise copilul Aurel, admiratoare în general a oricărui bărbat și îndeosebi a acestuia, pentru vigoarea și îndrăzneala lui. Stănică, în numele unei rudenii pe care nu o legalizase, lua pe Aurica în brațe și o sărută viguros pe amândoi obrajii. Apoi intra în materie. Cumnată, viața mea e un lung martiriu. Vai, domnule Stănică, un bărbat ca dumneata învinge totul în viață. Și totuși sunt un învins. Eu, un intelectual, un om destinat carierelor superioare, n-am 10 lei. E intolerabil. Voi reda bietei Olimpia libertatea ei. A reda libertatea era o formulă ce umplea de mare îngrijorare pe Aglaie, care vedea cu groază pe Olimpia întoarsă acasă cu rușine și cu un copil. Dar situația Olimpiei se amelioră pe neașteptate și tot grație lui Stănică, fără ca acesta să fie avut vreo intenție expresă. Stănică veni într-o zi abătut în odaia cu pernele în care lucra Simion. Aglaie, văzându-l pe geam, intrase și ea. Fără să spună nimic, Stănică se așeză pe sofa, își desfăcu puțin vesta și se întinse pe spate cu o mână pe frunte și una în dreptul inimii. Dar ce ai?" întreba Aglaie incredulă, în vreme ce Simion, hipocondru, îl privea cu neliniște. Sunt bolnav. Sunt grav bolnav," șopti cu întârziere Stănică și vârând cu încetineală mâna în buzunar, scoase o batistă mare pe care i-o întinse spre Aglaie fără să privească. Ce e cu batista?" Mamă, te rog să o uzi în apă rece, să o pun la inimă." Ești bolnav de inimă?" întrebă speriat Simion apropiindu-se. Da, și eu cam sufăr de inimă," mărturisi Simion. Ce simți?" Aglaie se răsti la bătrână, aducând totuși batista udă lui Stănică. Fugi de acolo cu boala ta de inimă, iar încep cu prostiile." Dar tu, se adresă ea ipoteticului Ginere, de unde și până unde, că nu te-am mai auzit. Sunt grav bolnav. Doctorii nu-mi dau mult de trăit. Am ascuns boala ca să nu amărăs pe Olimpia, să nu-i dezvălui viitorul întunecat. Am fost nobil. Dumneavoastră nu m-ați prețuit. Supărările mi-au agravat boala. Te doare?" insistă Simion. Nu mă doare. Am palpitații înspăimântătoare și leșinuri. Pune mâna să vezi." Și Stănică luă mâna lui Simion, care îi se întindea și o puse în dreptul inimii. Simion crezu a constata o mare anomalie și zise îngrozit. E bolnav, îi bate. Uite cum îi bate. Cum îmi bate și mie câteodată. Când noi mai fi, urmă Stănică cu glasul stins, vă rog să aveți grijă de Olimpia, pe care am adorat-o, și de fiul nostru. Regret că n-am putut, prin muncă, să-i las o situație clară. Ăsta a fost și motivul pentru care am insistat atâta să-i faceți Olimpiei foaia totală. Ar fi avut o casă unde să se adăpostească. Simion tuși puțin, dar nu se mai irită. Aș dori să pot să mai trăiesc câteva săptămâni, mai adăugă Stănică, spre a-i da un nume. Stănică, zise Aglaie autoritar, incredulă în fond, dar întrevăzut cu îngrijorare o ipoteză posibilă a cazului Olimpiei. Bolnav de bolnav, să faci bine să nu mai lungești. Cununați-vă odată, măcar civil și isprăviți. Ne râde lumea. Am să vă dau și eu câte ceva. Ai auzit, Simioane? Dă-le casa și nu te mai încăpățâna. Simion nu zise nimic, obstinat din fire, nici nu protestă. Stănică făcu gestul de a-și aduna puterile. Îi aduc actul redactat, o semnătură numai și restul mă privește pe mine. Totuși, Simion nu se dădu învins cu una cu două. Stănică venea aproape zilnic și din bolnav devenise un compătimitor al bătrânului pe care îl întreba serios. Dumitale, cum îți mai merge? Îi adusese chiar niște pretinse doctorii din care Simion apucase să ia pe furiș până ce-i fură aruncate de Aglaie. Între 4 ochi, Stănică merse și mai departe. Eu înțeleg foarte bine sentimentul dumitale, zise el lui Simion, ca avocat și ca om. Am întâlnit atâtea cazuri. O greșeală din tinerețea nevestei, pricep dumneata, o mică infidelitate pe care un suflet generos o iartă. Se naște un copil legitim, după acte, dar pe care instinctul de tată îl respinge. Îți spun dumitale, Olimpia nu-ți seamănă deloc, nici la temperament. Însă ce sunt eu de vină?
În fața legilor, Olimpia este fata dumitale și eu trebuie să-i dau o reparație. Un socru ca dumneata, un artist, este pentru mine o mare cinste, un îndemn la lucru, deschizătorul unui țel în viață. Prin astfel de complicitate insidioasă cu ideile fixe ale lui Simion, Stănică câștiga mai mult decât prin implorări și declamații. Stănică început să ducă pe Simion prin oraș și să-l trateze cu bere prin grădini. Bătrânul nu avea mai niciodată banii proprii și să-i aducă în casă tot felul de indivizi spre a le arăta galeria de pictură. Aceste purtări schimbară într-atât opinia lui Simion despre Stănică, încât când Otilia și Felix porneau la moșia lui Pascalopol, toată lumea din casa Tulea vorbea de cununia Olimpiei ca de un eveniment iminent. 6. Otilia și Felix coborâră în gara Ciulnița, întâmpinați cu brișca de Pascalopol, care plecase înaintea lor din București spre a pune ordine. Pascalopol era îmbrăcat într-un elegant costum rural colonial, carâm de pânză închiși cu șireturi, costum de doc verde cu multe buzunare sistematice, pălărie de paie largă. Brișca însăși era un vehicul de lux, ușor ca un caiac, și cei doi cai negri erau așa de voiniși și de nervoși încât trăsura părea mai ușoară decât era într-adevăr. Otilia se repezi la moșier, care îi sărută prelung încheietura mâinii subțiri și o ridică de sub suori în trăsură. După ce fură așezați câteși trei pe larga banchetă din față, Otilia stând între Felix și moșier, care luase hățurile, trăsura porni cu un huruit lin. Șoseaua era lutoasă, încărcată de un strat gros de col buscat și caii alergau fără greutate. Moșia se afla la vreo 15 km departare de Ciulnița, în direcția Dunării, departe de linia ferată, fiind cam la jumătatea distanței dintre Călăraș și Fetești. Caii alergau cu o repeziciune de cursă, ridicând într-un stil decorativ picioarele de dinainte, în vreme ce Pascalopol îi atingea numai ușor cu sfârcul unui bici lucrat cu îngrijire, pe cotorul căruia se zăreau împletituri de paie de marochin, întărite printr-un inel de argint. Un vânt cald, masiv ca o undă marină, sporit și de alergătura trăsurii, făcea ca pălăria Otiliei să fluture, deși era ținută bine cu mâna. Otilia și-o scoase în cele din urmă de pe cap și, trecând un braț pe sub brațul lui Pascalopol, rămase cu capul gol, aspirând cu nările desfăcute mirosul câmpului. Vântul îi arunca pletele ținute într-un pieptene lat peste urechi, masculinizându-i fața. Câmpia era așa de plată și de întinsă încât nu îi se zărea nicio margine. Cușii enorme de pământ care fusese lanuri de grâu erau acum numai niște întinse miriști sprăvite spre orizont, din care se ridica un bâzâit formidabil, fără oprire, de cosași, vărsați în atâta cantitate pe câmp, încât la trecerea trăsurii săreau ca niște stropi mărunți de noroi. Otilia prinse chiar unul pe rochia ei, dar când vrut să pună mâna pe insecta de culoarea paiului putred, rămase numai cu un picior minuscul între degete. Când brișca trecea printre semănăturile de porumb, zarea era astupată cu desăvârșire. Nu se vedea niciun om, nicio vietate, afară de insecte și de stoluri de vrăbii. Pluteau pe o mare galben-verzuie, în care valurile prea înalte împiedicau ochii să tragă linia orizontului. La încetarea porumbiștilor, reapăreau miriștile sau lanurile, tot atât de lungi, de ovăz, paiul scurt și aproape alb de uscăciune. Atunci, din cauza inundării întregului șes cu ovăzuri, contururile priveliștii se rotunjeau și proporția între lucruri, din lipsa unei unități de măsură, devenea nebună. Prăjina unui puț cu cumpănă îi urmări multă vreme din depărtare, fără să-și poată da seama dacă era o simplă prăjină sau un stâlp colosal. Un cal ieșit pe neașteptate în marginea câmpurilor părea gigantic. Copilul care îl mâna din urmă cu o nuia, un ciclop. Multă vreme lipsa desăvârșită a oricărei așezări omenești dădea călătorilor impresia ieșirii din orice margine posibilă a civilizației și deforma noțiunea de timp. Era un ceas numai de când coborâse din tren și Felix se simțea pierdut de sute de ani pe locuri în care orice urmă de civilizație fusese distrusă de mult de soare și de ierburi. Lanurile începură după câțiva kilometri să se întunece și se ivi o pustietate stearpă de colburi negre cu o ușoară mălurire în depărtare. Caii nechezară. Uite, acolo, pe marginea părâului, am o grădinărie, zise Pascalopol, arătând cu biciușca.
Nu se zărea însă niciun pârâu și nici măcar vreo salcie. Abia mai încolo, câțiva pomi rămuroși se iviră izolați la distanțe incalculabile, pierduți ca niște trunchiuri moarte pe valurile mării. O roată bizară începea să se contureze pe cer ca un curcubeu de cenușă și alături de ea un om călare pe un cal uriaș. Pascalopol părăsi drumul de căruță, pe care, din cauza unor nămoliri mai vechi, rămăsese șanțuri groase solidificate de tină și o tăie de-a dreptul pe câmp în direcția calului fabulos și aureolei fumurii. Se distinse cu încetul o roată ca de moară, mereu enormă, și un om călare. Apoi roata se micșoră puțin și călătorii cei tineri își dădură seama că era o roată cu găleți pentru irigații. Undeva prin apropiere se afla probabil un mic pârâiaș. Trăsura fu oprită de moșier departe de viziune, încât Felix nu-și putu da seama dacă se aflau la 200 de metri departare sau la câțiva kilometri. Pascalopul făcu un semn prin aer cu biciușca și strigă spre cer cu un glas profund pe care aerul îl hohoti. Cine ești acolo? Hei! Calul fabulos se mișcă. Omul din depărtări scrută puțin originea glasului, apoi răspunse ca din fundul pământului. Sunt eu, Pătru! Sunt pepeni, țipă grozav Pascalopol. Este. Oameni ai? Câți oameni ai? Am 20 de bulgari. S-a trimis la curte o căruță de pepeni, ai înțeles? Înțeles, trăiți, răspunse ecoul. Pascalopol dădu iar bici cailor, părăsind pe stânga roata și reapropiindu-se treptat de drumul bătătorii de căruțe. Brișca sări deodată, lovindu-se de un mal, căzu într-o albie și se ridică iar pe câmp. Dăduse de pârâu. Nu era decât o șerpuire de șanț mai îngust sau mai lat, în care prezența apei era dovedită doar de noroiul gros, mai peste tot și de mici băltoace verzui. Un miros de lintiță trăda un ochi de apă cu broaște. A, se cade tot pârâul, observă moșierul. Nu vine mare decât când plouă mult și se umflă apele. Atunci, de unde scoate apă la grădinărie? Din puț, răspunse Pascalopul, amuzat de spiritul făcut de natura însăși. Otilia îl strânse de braț. Șesul uriaș, acoperit cu colburi prinse în smocuri de ierburi, creștea înainte, tăiat în două de drum. Pe orizont se iviră niște pete negre, niște ocoale, niște domuri sumbre cu țepi în vârf. Construcțiile se măriră și apărură în toată sinistra lor sălbăticie. Erau coșare de nuiele împletite, grajduri de nuiele, case de nuiele lipite cu lut scorojit. Ocoalele păreau destinate vitelor, căci bordeile n-aveau nicio împrejmuire. Domurile erau stoguri de fân scrumit, putrezit, strâns în jurul unei prăjini. Totul alcătuia o ruină tristă prin materialul ei, un Pompei de lut, imposibil de a fi gândit cu oameni în trânsul, confundându-se cu pământul, părând o rană a lui, o mușuruire de furnici gigantice. Și cum totul părea pe acest orizont lipsit de dimensiune, colosal, Felix a avut intuiția pustietății sciitice învățate la școală. Aici nimic nu putea fi așezat într-un moment al istoriei, niciun monument, nici o formație a solului nu amintea vreun ev. Totul era rămas pe loc, în afara oricărei epoci, într-o absolută neistoricitate. Dacă înaintea trăsurii ar fi răsărit deodată câțiva călăreți acoperiți din cap până în picioare în sârmă, ca barbarii de pe coloana traiană, sau în întregime goi cu țeste la oblâc și cu suliți cu smoc de păr în mână, Felix nu s-ar fi mirat deloc. Aci punea acum tot ce nu încăpea în istoria lui oficială, tratând despre romani și greci, barbarimea cu nume brizare, sciții, costobocii, sarmații, besii. Huruitul roților și topotul cailor spori în conștiința lui într-un chiot prelung, ca și când cercul orizontului s-ar fi umplut de hoarte. Și, într-adevăr, un fum înecăcios început să se ridice în zare și aerul răsuna de niște răgnete neidentificabile. Ce este?" se sperie Otilia. Nimic, o liniști Pascalopol. Un noroi negru, gros, parcă se rostogolește moale dinspre zare, spre tăsură, un noroi cald care fierbe și plesnește, făcând să se miște domol suprafața lui. Bucăți din această lavă pătă câmpul pe aici, pe acolo,
aducându-se spre centrul invaziei. Strigătele guturale, sugrumate, crescură în val și noroiul începu să se prăvală mai cu putere, zguduind pământul. Sunt bivolii, zise Pascalopol și opri brișca lângă marginea drumului. Cum Otilia se îngrijoră, o asigură. Nu fac niciun rău. Colbul crescu ca o furtună și negri totul. În inima lui se zărise întâiile vite lungi, bituminoase, cu capul aplecat și adulmecători, ca al unor inoceri, mergând ondulat, ca o barcă infernală pe Styx. Apoi veniră mai multe la oaltă, plutind, îndesate unele între altele, pline de nămoale încrustate, bărboase, și în sfârșit invazia fu atât de generală, încât brișca fu înconjurată de acești zei negri care trăgeau din nări privind spre Otilia, confundând-o poate cu o buruiană mai înaltă. Toată câmpia părea, din pricina colbului, cotropită de bivoli. Tropotul, răgetele sugrumate făceau o larmă surdă, în care răsăreau niște urlete sălbatice. Felix și Otilia nu distinseră alt animal, dar Pascalopol, ținând bine caii, care sfărăiau, începu să strige. Măi, care sunteți acolo? Un glas se auzi ca de pe lumea cealaltă. Aici suntem, boierule. În curând, printre bivolii mai risipiți dinspre margine, se ivi călare, cu un băț în mână, un om aproape gol, cu pielea tot așa de neagră și de mânjită de noroi, uscat ca și a bivolilor. Degetele picioarelor, atârnând fără scări, erau îmbrăcate într-o coajă de tină. Noroiul în care intrase îi se lipise în țurțuri de perii fluierilor. Sudoarea îngroșată cu colb îi brobona fruntea adăpostită sub o pălărie mică, ardelenească, foarte unsuroasă și semănând cu tichia lui Mercur. Părea Hermes însuși, rătăcit prin nămoluri, cu caduceul rupt. Tu ești mălepădat, zise Pascalopol. Unde-i duceți? Da, păi mânăm mai sus, la șgheaburi. N-ați pierdut niciunul? Ba nu, numai pe doi am lăsat la ocol, că-s răi tare. Pune dracu în pielea lor. Nu trag deloc la jug. Să-i trimiteți la Iarmaroc să-i vândă. Pascalopol dădea porunci liniștite, hotărâte și Felix admiră ținuta lui de stăpân al câmpurilor și a vitelor. Otilia țipă deodată, fiindcă un bivol, indus în eroare de rochia ei albă, își apropie fălcile lungi și păroase, mirosind-o cu înclinarea de a o rumega. Pascalopol îi lovi cu biciușca peste bot și vita se trase înapoi, năruindu-se peste celelalte. Filmul din caii de la brișcă necheză la vederea ciurdarului. Turma se scurse încet ca o lavă groasă, ridicând un fum gros de praf și reconstitui de cealaltă parte a câmpului acea târâre colboasă. Scalopol dădu bici cailor și brișca porni. Scalopol, întrebă Otilia. Felix observă familiaritatea. La ce servesc bivolii? De ce sunt așa de urâți? Sunt buni la jug, răspunse moșierul. Au putere mare. Câmpul cel negru, semănat cu smocuri de buruieni, începu să se coloreze din nou. Reapărură lanurile lungi, dar de data asta erau bine tăiate, unele albicioase cu ovăzuri, altele verzi cu porumb. Printre ele, fâșii subțiri și lungi de un verde închis arătau lanuri de cartofi. Pătrate mari cu miriști și altele cu trifoi geometrizau întinsul chilim. Fundul zării se întunecase și se putea ghici o pânză deasă de sălcii din care ieșea un mic fruct sclipitor. Acolo e biserica, arăta Pascalopol cu biciușca. Cu cât se apropiau de lanuri, cu atât miriștile și fânețele se împestrițau. Toată pânza era stropită cu albăstrele sau cu galbene flori desunătoare. Otilia nu mai înceta de a arăta cu mâna în dreapta și în stânga, pretinzând a distinge o floare într-un miliard. Câteva berzeși plimbau pașnice picioarele înalte. Pascalopol opri brișca, înodând hățurile în jurul manivelei de frânare și coborâ jos, unde începu să adune, cu fruntea brobonată de sudoare, albăstrele pentru un buchet. Felix se dădu și el de partea cealaltă și începu să culeagă flori. Când se apropie de brișcă, văzu că, din partea opusă, Pascalopol venea cu un buchet gros, pe care îl depuse apoi în brațele Otiliei. Felix se pregătea să întindă și el pe al său Otiliei, care nu-l vedea, dar un amestec de sentimente îl opri.
În fața moșierului, gestul lui părea inutil și totodată o concurență puțin amabilă din partea unui invitat tolerat. Felix lăsă buchetul să-i cadă lângă roata tăsurii. Tu n-ai cules nimic?" îl întrebă Otilia când Brișca pornise. Sunt frumoase numai pe câmp," răspunse el. E păcat să le rupi. După vreo 2 kilometri, Felix văzu că pânza de salcâmi se alcătuia din mai multe perdele lungi, destul de depărtate una de alta. 2 rânduri fură trecute și deodată, într-un sistem de lanuri bine tăiate, apăru în mijloc un grup de clădiri distribuite în 2 zone pătrate. Din cauza iluziei de șes, construcțiile păreau enorme, adevărate fortărețe. Pătratul din stânga era făcut din ziduri înalte, cu acoperiș țuguiat de sticlă, cel din dreapta, mult mai spațios, era o livadă mare, împrejmuită cu mari uluci, sprijinită din loc în loc de stâlpuri de zid. Brișca o luă în direcția grupului roșu, apoi ocolindu-l se îndreptă spre livadă, care se zărea așternută pe jos cu un covor de iarbă, și se întoarse spre capătul cel din afară al pătratului verde, unde se vedea o poartă mare de zid. Trecu poarta și se aflară pe o alee bătută cu pietriș mărunt, cu stâlpi scurți de piatră de o parte și de alta, în fundul adânc al căreia răsări prizvorul cu boltă al unei mari case albe. Caii zvâcniră mai repede și curând Brișca se opri în fața unor scări. Pascalopol sări jos și, făcând o mică reverență, zise: Fiți bineveniți pe domeniile mele. Otilia se ridică să sară și, cum Pascalopol așteptă cu brațele întinse spre ea, își dădu drumul, realizând astfel o scurtă îmbrățișare pe care moșierul încercă să o mai prelungească. Ca să atenueze puțin această plăcere evidentă, Pascalopol, rămas în urmă, îl luă de braț pe Felix și îl conduse pe scară în sus. Vezi, dumneata, îi zise, aici este pentru un tânăr o școală de energie. Vei profita. Pascalopol dădu invitații pe mâna unei bătrâne servitoare ca să se curețe de praf și să se spele și dispăru pentru un sfert de ceas. Când se adunară din nou în sala de la intrare, Pascalopol era îmbrăcat într-un costum de oraș. Le arătă casa. Aceeași căutare din apartamentul de la București se regăsea și aici, într-un chip mai rustic. 2 pereți ai sălii erau acoperiți cu 2 mari șaluri de cașmir, arme numeroase vechi erau presărate peste tot, de tavanul de grinzi atârnau candelabre cu lumânări de ceară. O vitrină mare conținea pe un rastel numeroase puși de vânătoare. Alături de sală era o cancelarie de moșie, simplă și ordonată. În cealaltă parte se găsea sufrageria. Aceste încăperi dădeau înspre prispa de intrare. Pe o ușă din fundul sălii ieșiră într-un geam lăc ce privea în direcția pătratului cu șuri. Pe acesta se aflau ușile a numeroase alte odăi. Pascalopol le arătă o odaie cu mobilă veche de nuc, care, spunea el, aparținuse mamei sale și rămânea mereu nelocuită. O cameră spre un capăt al coridorului fu destinată lui Felix, alta, la capătul opus, Otiliei. Amândouă erau mobilate cam în același chip, sumbru, masiv și cu o solemnitate rustică, pe care o accentuau grinzile de lemn. Cei 3 se întoarseră în sală. Otilia, care o luase înainte, deschisese dulapul cu puști și puse mâna pe cea mai plină de arabescuri. Într-o clipă, Pascalopol fu lângă ea, prinzându-i cu putere brațele. Domnișoară Otilia, trebuie să fii mereu supravegheată. Puștile le țin întotdeauna încărcate. Felix nu notă atât primejdia cât îmbrățișarea lui Pascalopol. Moșierul îi invită în sufragerie. O masă lungă se întindea aproape de la un capăt la altul al odăii, cu 2 bănci laterale. Masa și băncile, din blană groasă de stejar, erau lucrate în stil țărănesc, cu încheieturi de așchi. Cuiere de lemn și vlidare acopereau pereții de jur împrejur, pline de căni și bliduri țărănești de toate tipurile. O mare plită țărănească cu cuptor într-un colț avea un rost mai mult decorativ. Marginea de sus a cuptorului era tixită cu căni albastre de format mai mare, iar plita însă slujea de bufet. În sfârșit, lungi culmi roșii atârnau de cele 2 grinzi laterale ale tavanului, o pânză de in gros era așternută numai într-un capăt al mesei. Pascalopol și Otilia se așezară alături pe o bancă, iar Felix pe cealaltă dimpotrivă. În loc să aștepte mâncarea, Otilia mușca dintr-un măr mare, găsit pe o tipsie încărcată cu fructe,
gustând suplimentar câte un bob de strugure și câte o prună. Domnișoară Otilia, o mustră Pascalopol, iar nu ești cu minte. Hai să te îmbolnăvești. Otilia a făcut semn că nu, cu gura plină și întorcându-se, se așeză călare pe bancă cu fața spre Pascalopol. Ce păcat că nu e aici Coana Aglaie să te vadă, zise acesta. Cu Coana Aglaie, pe cât am văzut, observă Felix mai mult râzând, nu are ochi prea buni pentru Otilia și mi se pare că nici pentru mine. Nu, confirmă Pascalopol, foarte serios. Într-adevăr, Cocoana Aglaie nu cultivă prea mult virtuțile creștine. Însă dumneata, domnule Felix, ești un om cu desăvârșire independent și nu văd ce conflict ai putea avea cu ea. Cu domnișoara Otilia? Pascalopol se întoarse ocrotitor către fată și părea a vorbi numai pentru ea. Se schimbă puțin chestiunea. E ceva mai delicat. Dar vom lua măsuri. Trebuie să luăm măsuri. Am și vorbit cu Costache. El e un om cam slab, cu ciudățeniile lui, dar bine intenționat. Te asigur că e bine intenționat. Nu îl slăbește cu Coana Aglaie. În sfârșit, vom vedea. Îți voi spune eu mai pe larg unele lucruri. Și când te gândești, făcu Pascalopol cu un gest de reproș amical, că toate astea ar putea să nu te mai intereseze, că eu... Oricât s-ar fi silit Felix să nu participe la convorbire, fața lui exprima jena de a nu pricepe despre ce vorbea anume Pascalopol. Acesta tăie fraza și, smulgând un măr de la gura Otiliei, tocmai când slujnica aducea castronul cu supă, îl aruncă pe un blid ardelenesc de pe masă. Produce multă moșie? Întrebă Felix, numai ca să spună ceva. Produce, firește, răspunse Pascalopol tehnic, dacă o exploatezi rațional. Eu cultiv îndeosebi oleaginoase cu comenzi anticipate din Anglia. Culturile specializate sunt mai rentabile. Pentru asta e nevoie însă de inventar și de mână de lucru selectă. Trebuie să-ți mărturisesc că cu țăranii de pe aici nu prea fac treabă. De aceea vei vedea pe moșie foarte mulți ardeleni. Am și câțiva nemți, unguri, chiar și italieni. Asta pentru anume specialități. Grădinăria o fac cu bulgari și cu sârbi. După o bună exploatare, toamna târziu sunt în măsură să export și atunci mă duc să-mi ridic banii de-a dreptul în străinătate, la o bancă unde mi se face cont. Am și eu dreptul să mă recreez. Cum aș vrea să merg în străinătate? Se văită Otilia. Pascalopol puse mâinile cu devotament la piept și zise: Domnișoară Otilia, poruncește. Am de la Moș Costache învoirea să te răpesc oricând. Otilia nu răspunse la această propunere, deviind chestiunea. Ai cai la moșie? Poți să devin amazoană? Este, cum să nu. Îți rezerv eu unul cu totul blând. Eu, zise Felix, nu am altă dorință decât să dorm în fân. Am stat numai câteva ceasuri într-o șură la o excursie și de atunci Otava mi se pare cel mai bun culcuș. Dar și eu, sări Otilia, vreau să merg în șură. Trebuie să fie foarte nostim. De asta să n-ai nicio grijă, o liniști Pascalopol. Fân avem destul, însă sper că nu vei disprețui odaia pe care ți-am pregătit-o. Știi că avem și un pian, ceea ce n-are șura. Pascalopol, admiră Otilia pe moșier, totdeauna ai fost chic. Dumneata, zise Pascalopol lui Felix, după ce te odihnești, te poți plimba pe moșie. Dau ordin să-ți dea o brișcă dacă vrei. Îți dau chiar și un cal cu minte, nu te teme. Îți dau și o călăuză. Acei devin numai decât călăreț. Felix mulțumi, rezervându-și să se gândească, însă nu putu să nu remarce că Pascalopol îi făcea un program deosebit, izolat de al Otiliei. Asta îl indispuse, fiindcă aici îi se părea locul cel mai bun de a se apropia mai mult de Otilia. Pascalopol le recomandă să se odihnească un ceas după masă, până ce el pune puțin la cale treburile moșiei și, luându-i pe amândoi de braț, îi scoase pe coridor. Felix fu condus la odaia lui dintr-un capăt. Acum, zise Pascalopol Otiliei, să te duci și pe dumneata. Când însă puțin mai târziu Felix aruncă ochii pe fereastră, văzu că Otilia, departe de a fi în camera ei, se plimba în fundul livezii care despărțea conacul de pătratul șurilor, la braț cu Pascalopol. Acesta părea să râdă foarte voios și își apropia pe cât putea în mers obrazul lui de al fetei. Felix simți o mare ciudă.
Sentimentul că Olivia este o ființă destinată să urmeze foarte de aproape propria lui cale crescuse mult în ultima vreme. Ar fi voit să fie foarte bogat, să fie major, să ia pe Otilia sub ocrotirea lui și să-i ofere tot ce îi oferea cu atâta ușurință moșierul. Își propunea să facă tot ce îl sfătuia Otilia, să ajungă medic celebru, în sfârșit orice, dar ilustru. Pe o masă lângă fereastră se afla o călimară și câteva foi de hârtie. Felix se așeză și începu să scrie caligrafic, privind de departe pe Otilia. Otilia, Otilia, Tilia, Tili. Pe la ora 6 toți se reîntâlniră. Pascalopul își reluase ținuta de moșier, dar cu un alt costum, crămiziu, și aștepta în pridvor, în vreme ce trăsura era și atrasă prin preajmă. Vreau să te plimbi puțin pe moșie, zise Pascalopul către Otilia. Cred că te odihnit de ajuns. Otilia își schimbase și ea rochia și nu părea deloc să fi dormit. Dar tu, Felix, nu vii cu noi? Întrebă oarecum surprinsă. Felix își aminti propunerea izolată a lui Pascalopul din timpul mesei și făcu un gest de rezistență. Oh, zise Pascalopul către Felix, mă iartă, credeam că ai fost singur. Brișca te aștepta. Desigur că poți să vii și dumneata. Acest poți să vii și dumneata, tolerant, jigni puțin pe Felix, căruia totuși o rezistență prea accentuată îi se păru nepoliticoasă, ostilă, fără rost în casa unui om străin. Se urcă deci și el în brișcă. Caii porniră pe alea de la intrare, ieșiră pe poartă și, ocolind livada, se îndreptară spre celălalt pătrat. Aici se aflau șiruri de grajduri și coșare de vite, depozite pentru unelte, case pentru argați, totul astfel așezat, încât la zăvorirea porții celei mari, curtea să rămână închisă. Fiecare graj se compunea din două componente laterale de zid pentru vite, un șopron central pentru căruță și un pot pentru fân, acoperit cu țiglă de o înălțime considerabilă. Șopronul se încuia pe dinăuntru cu o poartă. Oamenii puteau ieși însă spre câmp printr-o ușă pătrată și cu un prag înalt, care se încuia noaptea și prin care, din cauza micii dimensiuni, nu se putea scoate nimic. În schimb, câmpul nesfârșit era tăiat de ușă ca de rama unui tablou, încât priveliștea avea un aer de artificiu. Otilia a vrut cu orice chip să se urce într-un pot cu fân, spre veselia sfioasă a țăranilor. Nimerise scara tare cu trepte de nuia groasă de alun, care se afla înăuntrul șopronului pentru căruțe și se urcă repede, invitând și pe ceilalți. Pascalopul, nu vii? Hai, te rog, vino. Pascalopul se arătă însă puțin contrariat de această invitație și se scuză. Otilia apăruse în fereastra podului și făcea de acolo semne de delicii. Felix, suie-te să vezi ce fân moale. Moșierul, nemai găsind alt chip de a-i fi pe plac Otiliei, făcu semn lui Felix să se urce. Vai, ce stuguri se văd pe câmp! Ale cui sunt? Ale mele sunt, zise Pascalopol obidit. Să mergem, țipă Otilia și coborâ numai decât. Trăsura ieși din patrulaterul șurilor și o luă pe câmp, pe un drum indicat de roțile căruțelor. Între două linii paralele, până la o distanță considerabilă și depărtate între ele, cam cu 100 de metri, se întindea un loc de fâneț, de pe care iarba fusese cosită, uscată și adunată în stoguri pe marginea fâneții. Stogurile aveau forma unor sofale pentru uriași și se aliniau într-o procesiune lungă. Otilia ceru lui Pascalopol să oprească și începu să alerge de la un stog la altul, chipzuind cum să se urce. Scalopol, imploră ea, hai să ne urcăm, fă-mi plăcerea asta. Pascalopol, silit să alerge, își ștergea sudoarea de pe frunte. Domnișoară Otilia, zise el cu o umbră de ironie, la vârsta mea nu mă mai urc pe stoguri. Să se suie domnul Felix. Felix, atras de nebunia Otiliei, se urcă într-adevăr pe urmele fetei care se cățărase cu mâinile și cu picioarele. Pascalopul aștepta jos, vădit încurcat, în vreme ce Otilia, cu mâna streașină la ochi, ca un general, făcea de sus observațiuni. Pentru Dumnezeu, glumi Pascalopul, n-ai de gând să te urci pe toate stogurile. Otilia nici nu l-auzise, ci continuă. Ce se vede, Pascalopul, acolo în fund, lucios, unde sunt pomi? E un eleșteu. Un eleșteu! Auzi, Felix, un eleșteu! Hai să mergem!
Pascalopol urcă, luând aer de martir în brișcă, împreună cu ceilalți doi și porniră. Ieșiseră din raza culturilor și acum se vedea ceva surprinzător. Pământul, scăpat de strânsoarea vegetației, era negricios și colbos, încât caii intrau cu picioarele în el ca într-un lichid fumegător. O perdea groasă și scundă de salcii se rezema în jos pe orizont și din cauza negrezimii solului, toată întinderea avea înfățișarea unui smârc, cu deosebirea că adevăratul heleșteu era mai întunecos și lucios. Smocurile rare de buruieni, înfipte ca niște gheare întoarse în sus, semănau cu ierburile din iconografia bizantină. Și, ca și acolo, un soare uriaș de aramă se lăsa înroșit pe zare. Priveliștea era sinistră și grandioasă. În apropierea heleșteului, pământul începuse să se înnoroieze și să se crape în câteva mici râpe. Apa se întindea neagră, liniștită, sprijinindu-se în fund pe un pâlc de sălcii și la margini pe păpuriș tăiat asemeni unei perii. O bună parte din suprafața apei era presărată cu cotoare retezate de trestii și chiar cu trunchiuri de copaci, de unde se vedea că apa se întinsese cu mult peste albia ei veche. Părea că aici fusese o stațiune preistorică pe palafite, din care nu mai rămăsese decât pilonii. O spumă groasă, băloasă, ruina toată fața apei verzi și un miros pătrunzător de lintiță umplea aerul. Dinspre sălcii, câteva bivolițe și vaci înaintau până la pântece în apă, supravegheate de un copil gol, cu abdomenul prea umflat. Un muget răsună prelung din depărtare și din băltoacă îi răspunse cu tonuri scurte de flaut broaștele. Era o apă mocnită, smârcoasă, cum apare uneori în visele grele, în care adormitul se cufundă mereu în nămoluri universale și nu scapă de ele decât zburând pe deasupra. Un om venea de undeva de-a lungul bălții cu o coasă pe umăr. Un bros deșirat, cu fața subtă, împărușată și ceroasă, părea însăși moartea. Otilia voia să guste și aici senzațiile apei și se pregătea, spre spaima lui Pascalopol, să-și scoată ciorapii, când un om călare se îndreptă spre grupul celor trei, ridicând furtuni de praf. Ce s-a întâmplat, ciucene? Au venit domnii de la Societatea pentru Asigurări și vă așteaptă. A, făcu Pascalopol acasat. Tocmai acum? După o scurtă chibzuire, moșierul lăsă pe cei doi în paza omului și, încălecând pe calul acestuia, porni în trap spre curte. Otilia nu-și părăsi gândul dintâi și, scoțându-și ciorapii, intră în apă cu picioarele ei subțiri. Îmi place Pascalopol, zise ea ca pentru sine. În lume e un om încântător, dar nu vrea să se urce în șură. Otilia își ridicase rochia până la genunchi și înainta pe latura cea mai dulce a heleșteului, îndemnând și pe Felix cu atâta insistență, încât acesta îi făcu pe plac și, descălțându-se, intră și el în apă. Omul de lângă brișcă le semnala zâmbind locurile neprimejdioase. Când e cald tare, zise el, și nu e tulbure, apoi vine lumea și se scaldă. Otilia a făcut un astfel de gest că Felix se sperie că avea de gând să se dezbrace spre a se scălda. Era însă prea târziu. Se întunecase de-a binelea și trebuiră să se întoarcă, lăsând în urma lor corul de flaute acvatice. Masa de seară decurse într-o atmosferă apăsată, fiindcă luau parte la ea trei indivizi necunoscuți, cu care moșierul avea treburi în vederea asigurării de incendiu și inundația unor magazii cu cereale. Deși dorința lui vădită era de a sta de vorbă în toată tihna cu Otilia. Indivizii întrebau și vorbeau numai în legătură cu afacerile lor. După masă, Pascalopol, scuzându-se cu o privire plină de înțeles, intră cu cei trei indivizi în cancelarie, unde se iscă o discuție de specialitate încordată. Felix, zise Otilia tânărului, luându-l de braț, hai să mergem la stoguri. Și fără a mai aștepta răspuns, făcând numai un semn lui Pascalopol din pragul cancelariei, trase de mână pe Felix spre ieșire. Livada prin care trecură era înnecată în întuneric ca un cimitir. Câmpul însă era luminat de lună și când scăpară de împrejmuirea șurilor, clăile de fân apărură ca niște mari monumente funerare. Otilia nerăbdătoare o luase înainte și Felix auzi numai decât o fâșuitură de fânuri uscate, urmată de strigătul aici, aici. Capul fetei apăru pe o claie aureolată de lună. Felix și Otilia se culcară pe spate cu mâinile sub cap și priviră cerul.
Se auzeau numai lătrături de câini, unele apropiate, altele pierdute în depărtări, și țâritul multiplu al greierilor. Urechea nu percepea la început decât un scârțit confuz, apoi începea să desfacă țâriturile în infinitele lor componente, distingând semnale și răspunsuri, întreruperi, tonuri felurite. Un glas părea că răsare chiar în apropierea urechii, altul răspundea înăbușit din centrul pământului. Țârâitura curgea cu monotonia tic-tacului unui ceas, neobservată prin obișnuință, huruitoare prin prea multă atenție. Ca printr-o ocultă corespondență, pulberea de stele de pe cer își schimba țesătura mereu, așa cum și-o schimbă o spumă fină de săpun care se topește. Unele stele luceau mai repede, altele se stingeau și mișcarea continua mereu ca o fierbere. Lipsiți de viziunea pământului, cei doi se simțeau plutind în aer ca pe o navă. Sufletul lui Felix se umplu de o liniște sfântă, de un sentiment de totală desfacere de pământ. În această navigație aeriană luase însă și pe Otilia. Fata contempla alături cerul și, fiindcă tăcea îndelung, Felix crezu că adormise. Deodată, căutându-i mâna, Otilia zise: „Ce-i zice dacă am cădea deodată în cer?” Nu ne-am mai oprit. Felix înțelese punctul de vedere al Otiliei. Cum ședeau pe spate, aveau senzația că sunt aplecați spre concavitatea cerului. Atunci Pascalopol, continuă Otilia gândul ei, ar rămâne pierdut în urma noastră. Nu mi-ar părea rău, zise Felix, deși recunosc că e un om foarte de treabă. Nu poți să-l suferi? Dar nu e motiv pentru asta. Bietul Pascalopol, el e așa de modest. Crezi? Am impresia că e indispus. Încep să mă căiesc că am venit. Ți s-a părut că e indispus? Vine să cred. De altfel am să-l descos eu. În orice caz, te asigur că nu din pricina ta, fiindcă te estimează. Și apoi tu, Felix înțelese, și apoi tu nu reprezinți nicio primejdie. Otilia, își luă inima în dinți Felix. Îmi pare bine, dar într-un fel și rău că am venit și aici la voi. Întrebă Otilia fără să se întoarcă, cu ochii mereu la cer. Fiindcă m-am obișnuit cu tine și încep să mă tem că voi rămâne iarăși singur. Ți-e frică să nu fug cu Pascalopol? Ipoteza aceasta n-ar fi cu totul exclusă. Pascalopol e un om care merită o astfel de bucurie, însă nu vreau să-l părăsesc pe papa și, prin urmare, nu te las nici pe tine. Dacă n-ar fi Moș Costache, ai fugiva, să zic. O fată ca tine poate să iubească un om cu mult mai în etate? Nu m-am întrebat serios asta, dar înțeleg ce vrei să spui. Săget tânăr de vârsta mea îți închipui că m-ar iubi pe mine așa cum sunt. Sunt foarte capricioasă. Vreau să fiu liberă. Felix ar fi voit să spună eu, însă nu îndrăzni. Aș voi să-ți vorbesc multe, se mulțumi el să zică, dacă vei putea să mă asculți. Te voi asculta, răspunse la fel de simplu Otilia, care în tot acest timp își ținuse mâna pe mâna lui. Un câine începu să latre violent, apropiindu-se, și un glas bărbătesc se auzi strigând în noapte: „Hei, domnișorilor, acolo sunteți!” Felix și Otilia se dădură jos și, răspunzând la apel, se îndreptară, aproape alergând spre curte. Când se arătară, ținându-se de mână în fața pridvorului, Pascalopol ședea gânditor la o măsuță. Părea trist. „V-am așteptat la cafea,” zise el. „Poftiți.” „Eu, la moșie, nu prea pot fi un tovarăș agreabil pentru niște oameni tineri.” Otilia sări pe marginea scaunului lui Pascalopol și începu să îndrepte gulerul acestuia. „De ce spui astfel de lucruri? Am plecat numai puțin ca să poți vorbi în tihnă. Nu te preocupa de noi.” Pascalopol luă mâna Otiliei și o sărută. Totuși, zile întregi Pascalopol fu absorbit de treburile moșiei și cei doi invitați rămaseră de capul lor. După vreo 2 săptămâni, moșierul fu chiar silit să plece la București pentru 2 zile. În timpul acesta, Otilia, urmată orbește de Felix, născocea tot felul de distracții, izbutind să capete colaborarea binevoitoare a oamenilor de la curte. De o cracă groasă orizontală a unui nuc bătrân, în care se dădea în picioare, fluturându-și fusta și părul. Intra în toate șurile și dormea în fân.
Nu se lăsase până ce nu se scăldase în eleșteu, gonind pe Felix ceva mai departe. Dar petrecerea de predilecție o constituia un soi de cavalcadă specială. Argatul de la grajduri le dăduse doi cai mai ciolănoși pentru tracțiunea grea, un fel de cai normanzi, mai zvelți, care se lăsau încălecați cu blândețe și fără șa, ducând pe călăreți încet la o simplă bătaie cu palma pe spinarea lor. Cei doi, supravegheați la început de argat, se dădaseră binișor la acest sport și colindau singuri moșia. Însă Otiliei venise alt gust, să se urce chiar și pe calul lui Felix. Calul, masiv, suportă fără obiecție îndoita greutate și astfel oamenii văzură crucindu-se noua arătare, un cal purtând în spinare un bărbat și o fată, care stătea în față, lângă coamă, băiețește, cu fluierele picioarelor scăpate de sub rochie. Otilia găsea că acesta este sportul cel mai chic. Simt nevoia, îi mărturisi într-o astfel de cavalcadă Felix, după atâta singurătate, să iubesc pe cineva, să am o tovarășă nedespărțită. Felix, îi răspunse Otilia, ești încă prea tânăr. Tu nu trebuie să te gândești la iubire, înainte de a-ți face o carieră strălucită. Iubirea, măsură ea vorba, e un cuvânt mare, dar apoi vezi că singură n-ajunge. Dacă un tânăr ar avea răbdarea și bunătatea lui Pascalopol, îmi l-aș iubi. Pascalopol e și bogat, observă fără nicio intenție ironică Felix. O, nu pentru asta, protestă Otilia. Însă e adevărat că numai un bogat ca el poate să fie generos și gata de a face unei femei orice capricii. Eu am un temperament nefericit, mă plictisesc repede, sufăr când sunt contrariată. Ca să zică, cugetă tare Felix, ca să fiu iubit, va trebui neapărat să devin bogat. Poate că da, însă nu-i de ajuns. Papa, să știi, e foarte bogat și îl iubesc mult, însă nu poate să facă fericit pe nimeni. Mama a murit de supărare. Pascalopol aduse de la București știri neprevăzute. Stănică se căsătorise de 2 săptămâni, adică numai decât după plecarea Otiliei. Toate formalitățile le avea de mult îndeplinite, amânase doar sistematic solemnitatea pentru a constrânge pe Simion să-i acorde zestrea cerută. Lucrul se putuse face deci repede și într-un cerc intim. Dar pe dată ce formalitatea civilă fu îndeplinită, aceea religioasă fu respinsă ca prejudecată învechită, Stănică și Olimpia se năpustiră asupra casei căpătate, drept dotă, și vrură să intre în stăpânirea ei numai decât. Casa era însă închiriată și, cu drept cuvânt, chiriașul nu consimțise să se mute înainte de Sfântul Dumitru. Stănică devenise agresiv, îl amenință, îi găsi viții de executarea contractului, îi trimise somații în numele Aglaiei, care, plictisită, se învoi cu chiriașul, plătindu-i o despăgubire și acesta, în sfârșit, permise familiei Rațiu să pună stăpânire pe proprietățile ei. Cei doi n-aveau însă nicio mobilă. Olimpia, de o parte, și Stănică, pe de alta, începură să jefuiască amabil pe Aglaie, Simion și Aurica, lingușindu-i și săcăindu-i. Stănică pretinse că nu poate înțelege un cămin fără un document cât de neînsemnat că era ginerele unui artist așa de mare ca Simion. Îi smulse câteva tablouri pe care apoi le aruncă în pod, cerând însă cele trebuitoare mobilării unei săli vrednice de aceste comori. Aglaie le dădu tot ce putu. Soții Rațiu, nepăsători acum de posibilele reacțiuni ale lui Simion, veneau cu îndrăzneală aproape în fiecare zi și se invitau la masă. În astfel de împrejurări, copilul, de numai 2 luni, fu cu totul părăsit. Uitat în odaie cu ușa închisă, dar cu un geam de sus deschis, copilul se zbuciumase, poate cu febră, și căzu jos în patul neîngrădit. Plin de contuziuni, muri repede. Olimpia a primit lovitura cu mult calm, aproape ca o ușurare. Tănică însă păru disperat. Sosi cu părul vâlvoi în casa Aglaiei, repetă scena inimii slăbite, notifică la toți că existența lui era zdrobită. Aurel fusese cel mai inteligent copil de pe lume și prevestea de pe acum o carieră strălucită. Stănică povestea fel de dovezi de precocitate, pretinzând că limbajul însuși se manifestase la copilul său. Refuză să se scoale de pe pat, sfătuind pe toți să se ducă să ajute pe Olimpia, care este tot așa de doborâtă, și mărturisind că
Fără ajutorul altora, el nu va fi în stare nici măcar să mormânteze mortul. Într-adevăr, nu făcu nici el, nici Olimpia, niciun gest serios în direcția asta, încât cheltuiala căzu în spinarea familiei Tulea. Stănică ceru chiar bani să comande monument copilului fără pereche și Otilia bănui că Pascalopol însuși fusese supus unei taxe. La înmormântare Olimpia fu nepăsătoare, plictisită. Stănică însă plânse cu hohote, câștigându-și simpatia femeilor care se găsesc mai tot timpul prin cimitire. Pascalopol arătă celor doi un număr din Universul în care se citea la coloana anunțurilor mortuare această compunere patetică. De-a pururi sfâșiat sufletește, plin de revoltă în contra cerului nemilos, Stănică și Olimpia Rațiu, părinți, Simion și Aglae Tulea, bunici, Aurica Tulea, mătușă, precum și familiile înrudite, Giuverdeanu, Mărculescu, Sima, au nemărginita durere de a vă anunța ridicarea la ceruri a unicului lor fiu Aurel Rațiu, relișor, în vârstă de 2 luni, răpus de o îngrozitoare boală care a istovit trupușorul lui mic, lăsând pe tăticul și mămica lui fără niciun sens în viață. În curând vor fi și ei lângă tine, îngeraș scump. Trista solemnitate a mormântării va avea loc, etc., etc. Toți cei care l-au cunoscut și prețuit sunt implorați să asiste. Utilia zâmbi puțin, apoi devenind serioasă, zise: de stănică ăsta am avut repulsie chiar de la început. Îl cred capabil de orice și mă tem de el. Papa e slab, cum îl știi. N-ar trebui să-l primească în casă prea des. Împărtășesc cu totul impresia dumitale, domnișoară Otilia, și am făcut ce am putut să deschid puțin ochii lui Moș Costache. Cu coana Aglaie și stănică, iată o tovărășie primejdioasă. Așa vorbi Pascalopol, trăgând rar câte un fum din țigare. Felix nu-și putu da seama cam ce pericol putea reprezenta pentru Otilia stănică. Întâmplările ce urmară îl întăriră însă asupra dreptății aprehensiunilor Otiliei și a lui Pascalopol. Zilele trecură astfel cu mari absențe ale moșierului și cu încercări ale lui de a realiza față de Otilia atracțiile unui om în stare de orice zburdărnicie. Otilia îl copleșea cu calineriile ei, care strângeau inima lui Felix, în vreme ce Pascalopol însuși se adumbrea de ușurința mai tinerească cu care acesta se adapta temperamentului fetei. Felix admira caracterul bun al moșierului, care oscila nesigur între sentimentul erotic și cel de paternitate, aci detestându-i cordial prezența, aci luându-i cu afecțiune brațul ca unui fiu mai mare. Învins de această discreție nobilă, Felix se prefăcea din ce în ce mai mult că e interesat intens de aspectele câmpului și dispărea, lăsând pe Pascalopol să se bucure în voie de familiaritatea Otiliei, încredințat pe zi ce trecea că ea nu depășea marginile unui nevinovat joc de salon. Totuși, într-o zi, fu, fără să vrea, pricina unei scene pe care o regretă. Otilia voise din nou să meargă călare și îl invitase să o ia alături pe același cal. Trecea astfel mândră și veselă prin apropierea curții, când Pascalopol, care nu mai văzuse acest inedit gen de călărie, le răsări înainte. "Ah," zise el puțin palid, "faceți cavalcadă matinală?" Felix făcu gestul de a-l saluta, dar se opri, căci își dădu numai decât seama de ridicolul situației. Pascalopol luă înainte spre grajduri, ca și când ar fi fost în mod special ocupat. "Mi se pare," observă Felix, "că Pascalopol e indispus." "Așa mi se pare și mie," trebuie să recunoască Utilia și, dându-se numai decât jos de pe cal, o luă repede pe urmele lui Pascalopol. Felix porni spre grajd. În drum, zări pe Otilia și pe Pascalopol de braț, îndreptându-se spre curte. Cel din urmă se arătă cucerit de gingășiile Otiliei, păstrând numai resturile unei supărări amuzante. "Otilia," spuse Felix în aceeași zi fetei, "eu aș vrea să plec de aici." "Și eu cred că e vremea să plecăm," consimți Otilia. A doua zi se întorceau la București. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare
și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să găsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitate de membru al canalului, puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!